Hai. Asta o știi? Da, asta e frumos, ia. Asta e țigănească. Ia să! E de-a mea, dar... Ia fi! Dar e cu zâpi țigănești. Vreau să mă duc mâine dimineață să cumpăr un kil de care pot zâp. Ia, vreau să mă duc mâine dimineață să mă duc să cumpăr un kil de care pot țigănească. Zâp. Da zi, mă duc cu un kil de cartofi. Mâine dimineață vreau. Tradus în țigănească. Da. Așa, stai. Vreau, cum zici vreau? Țigănești. Vreau pe țigănești. Eu vreau pe... Da, cumpăr un kil de cartofi. Așa e nu-mi grătiță. Ce, băi? Javrano, Cătinau, stai așa. Cartofi! Știi, băi, Alex, dar... Așa nu se Dar nu este echivalent. Cartofi, cum zici la cartofi? Cartofi. Adică te aduc în țigănească. N-ai, cartofi. Așa. La cartofi, cum zici? Eu vreau să cumpăr un kil de cartofi. Javrano, Cătinau, De barabula. Javrano, Cătinau, 1 kilogram de... Ea nu știi, dracu. Dar nu este kilogramul de este, deja doar și de... Da, exact. Barabule, cum zice. Cartofi, barabule. Dar noi să punem țigănește, mă duc, adică jau, să cumpăr. Jau, s-a nu francez, ai. S-a nu francez, jau. Au pintirii școlului să din au, în coca barabule. Eu am zis barabula din prima, așa ai zis. Aia, barabule, spune în românești. Am zis eu că etimologia cu cuvântul barabule. Adică, auzi, stai, adică, jau, Cătinau e coca barabule. Tradus în românești, adică mă duc să cumpăr 1 kilogram de cartofi. Corect, cotinau e kilogram. Da. Câte grame are cotinau? Eu mă duc la piață. Eu mă duc la piață. Da. Zi, eu mă duc la piață, să gândiți. Mergeam pe piață. Mă zapca, știi? Eu mă duc la piață să cumpăr un kil de cartofi. Adică cu piața? Eu mă duc la piață să cumpăr un Adică la piață, așa. Aici, la Renier, aici. Da. Mergeam pe piață. Cătinau e coca barabule, adică să cumpăr 1 kilogram de cartofi. Dă-l-mi.